Bună ziua, bună vreme, bine v-am găsit, dragi oameni buni! Ce faceți? Cald! Căldura asta de și Caragiale când îl apela pe Monșer. Oameni buni, pentru că data trecută, în ediția trecută, n-am luat telefoane pentru dedicații, de data asta liber la dedicații și mesaje. Vă uitați acolo 0264-420-135, puteți scrie și pe Facebook, aveți acolo, vă pun colegii niște, un număr de telefon și o adresă de Facebook. Scrieți și eu vă dau dedicațiile. Bine, așa, dar nu uitați. Formați și colegul ridică la sunet. Dar nu vă întreabă cine sunteți, nici stați așa, pe mine o să mă auziți. Sau vorbind, sau auziți piesa cântând. Când s-a terminat și zic eu, alo, să știți că sunteți dumneavoastră. Nu mai pierdem vremea și vă rog frumos când vorbim să dați televizorul volum. Adică să-l dați încet sau să vă depărtați de el, să mergeți în altă parte. Da? Bă, bun, Florine, Cristi, dacă e cineva în drum, dă-mi acum, dacă nu, o să începem așa. Alo? Da, da. Să trăiți, domnul Vaida, din la Târgu Lăpuș, vă sunt Marius Filip, este numele meu. Da, da, Marius. O melodie, dacă v-aș ruga, cu regretatul Gheorghe Palcu, săracă inimă bună, nu? E, bate, nu l-am acum pe Ghiță, Palcu, dar o să l-am, să știți, acum nu l-am pregătit, bine, că e mai greu de pregătit. Să-mi-l dați, vă rog, că îl ascult și pe YouTube, îmi place foarte mult piesa aia, care da, cântă dânsul fieta. Da, tot un cântec frumos îți dau, stai să vezi. Ești însurat, Marius? Nu, încă, nu. Încă, mă faci curte pe acolo. Bine faci, domnule, că sunt frumoase lăpușencele. Atunci, puteți să-mi dați duminica viitoare, eventual, dacă vă rog. Da, să fiți că o pregătesc. Bine, nu bine, vă Marius. Băi, vreme bună în Lăpuș. Da, e foarte cald, aștept să plouă, dar apoi nu știu ce se întâmplă cu vremea. Asta. Acum, vorba e, prea deștept Dumnezeu să se ia după noi. Bine, mulți ani de telefon. Oameni buni. O zi bună. Cele bune. Începe o piesă frumoasă. Soț, soție sunt protagoniștii. Momentul următor. Aia este dascăl la Facultatea de Muzică a Universității din Oradea. O știu pe Ioana Lianu de când s-a născut, că am băut cu taică-su la Zalău, eram noi acolo. Ion Lianu acum este trăitor în Crazna de Gorj. Salut, moșule! Cântă soț, soție, v-am spus. La Taragot, dar de data asta vocal, atenție, o să-l auziți pe Petrica Popa, soțul Oanei Lianu. Hai! Și ne vedem.
doar pe zaboi cu car cu fă numai să n-ajung bătrân. Ce dacă eu îți prea ați ascultat mesajul. Ei, ei sunt amândoi, că soț, soție, chiar dacă aici sunt cu nume diferit. Iar Petrică, mare surpriză, bagă în buzunar două treimi din toți soliștii vocali. Vorbesc de băieți din țara asta. Zău, bravo! Eh, hai că iau telefonul. Alo! Alo? Ce? Alo, bună ziua, domnul Sergiu. Bună ziua! Adriana din Cristor Hunedoara sunt, vă da. Salut cu mult, mult drag. În primul rând doresc să vă urez multă, multă sănătate dumneavoastră între colectivului. În al doilea rând aș dori să urez o duminică binecuvântată, multă, multă sănătate tuturor prietenilor, iar în al treilea rând dumneavoastră mulțumiri pentru tot ceea ce faceți pentru noi și ne-ați uns cu Doina care a spus adineauri la suflet din repertoriul regretatului Drăgan Muntean. Da, mulțumim! De telefon. Stai să citesc că mi-au venit pe Facebook, într-o țară plină lumea de iubitori de Facebook. Facebook, care e pluralul de la Facebook? Vă lăs că cine știe ce o să iasă și o să spună că am dus eu prostii. Așa.
Zici, n-ai ce să faci acum. Asta e pluralul în limba română. Ia uitați ce ne-a venit aici. Andrei Florin Nicula. O zi frumoasă, domnule Vaida. Mulțumim, Andrei. Mai dă-mi un telefon. Alo? Alo? Da? Domnul Vaida? Da. Da. Din Brașov vă sun. Din Brașov? Da. Bine, foarte bine, da. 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 Vă ascult. Aș dori și o melodie cu Cristian Pomohaci. Da. Cu Am urcat soacra în pot sau cam așa ceva. am dat-o cu două săptămâni, mi se pare, da? Nu-i nimic, astăzi nu am pe Cristian Pomohaci astăzi, da? Va fi într-o emisiune viitoare, bine? Da, mulțumesc, bine, da, bună. Să vă uitați că vă dau ceva interesant, așa mai pe... Cum se folosește pluralul ăsta de la nebunii? Nebuneli. Uite, bă, că m-am prostit și eu. Deci o să vedeți că e o chestiune frumoasă ce vine. Bine? Da, mulțumesc. Plouă în Brașov, nu plouă? Nu plouă, e un ger cumplit, m-a pus să bagă în sobă. Bine, cele bune. Mulțumim. Așa, ia să văd cum stă cu Cesuțu. Haide, ia. Să vedem, mai citim o dedicațiune de aici, de pe Facebook. Să nu zică băieții că noi suntem răi. Nu că n-am fi, da? Așa. Gheorghe Dejo. Deci așa, bună ziua, doresc toate melodiile a consătenilor mei. Deci să meargă spre consătenii dumnealui. Din Coșnea, județul Bacău. Vă mulțumesc frumos. Și noi. Mulțumim. Bravo. Hai, mai dăm un telefon. Lună, lucitoare. Ai văzut? Ce folos de car și boi dacă... Că nu suntem amândoi, cam așa ceva. Ba! Alo? Da? Da? Bună ziua! Bună ziua! Domnul Vaida? Da? Numele meu este Marioara și sunt din Otope. Aș vrea să vă mulțumesc foarte mult pentru emisiunea care o faceți. În fiecare duminică când vin de la biserică, deschid televizor și mă uit la dumneavoastră. Și mă bucur. Mulțumim! De unde ați zis că sunteți? Din Otopeni, București. Din Otopeni. Bine, vă mulțumesc de telefon. Să vă dea Dumnezeu sănătate și să puteți să faceți în continuare bucurie. Mulțumim. Fiți atenți. Da. Astăzi o să vă tulbur așa nostalgiile. Bine? Mulțumesc. Sărmâna. Oameni buni, avem prieteni peste tot. Bunul nostru prieten, Alex Calancea, din Moldova, de peste Prut, împreună cu ansamblu Ștefan Voda, acolo unde e Tudor Ungureanu, artistul mare al Republicii Moldova. Se adunare, făcură ei ce făcură și ascultați ce cântă. Hai! Hey!
Să nu uităm esențialul din multe puncte de vedere. Să mulțumim sponsorului emisiunii noastre, restaurantul Chios din Cluj. Din Cluj? Din Cluj. În centru, în buricul Târgului. Alo? Alo? Hei, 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 hei. Alo? Stați că vă citesc una dedicațiune aici. Ce s-a întâmplat, bă? Li s-au dus tembelifoanele. Așa. Alo? Așa, oameni buni. Ah, ia uite, băi, pe telefonul meu ce mesaj îmi prime, să mă înțeleg. Da. Opa. Da. Alo. Dați televizor. Alo. Dați televizorul volumul mai încet, vă rog frumos. Bine? Da. Da, dați așa. Alo. Da, acum vă aud foarte bine, da. Aș dori să fac o dedicație Berkin Murmur în satul și comuna cu Zăplac, satul Gălășani. Așa. Cui faceți dedicația? Că n-am înțeles. Cui? Pentru copilașii mei, pentru Mugurel, pentru Berkin, Roxana, Maria și pentru Larisa. Da. Bine. Mulțumim. Uite, da. Am primit un mesaj, dar de unde ați aflat? Că înseamnă că... Da, am fost. Am fost ieri în București, m-ați văzut la Atene Palace, dar n-am fost la nuntă, că era acolo o nuntă, dar mai sus, la etaj, era un botez. Eu am fost acolo la botezul ăla, pentru că bunic, proaspăt și bucuros, nevoie mare, era bunul meu prieten, Flaviu Lung, cu Gabriela, soția sa. Ba, feciorul Flaviu i-a devenit tătic. A apărut Flaviu al treilea. Vă mulțumesc tuturor de acolo, cum m-au primit, să crească mare la mic, să ajungă tare. Mulțumesc și lui Nelu Grecu, generalul Grecu, m-am întâlnit cu el, cu Viorica. Nelu e de la Craidorul, din satul mare, Viorica de la Șerede. E de-ai noștri, ne întâlnim noi acolo, neapărat la Atene Palace, la Hilton. Bun, căldură mare, monșer, vorba lui Caragiale. Vă mulțumesc și o să vă dau un cântec tuturor celor de acolo, tuturor un cântă, inclusiv la Liviuța, fostă Nisipeanu, tuturor, bine, dă-mi un telefon. Dar ce mică e lumea, doamne, cine m-a văzut acolo? Da! Alo, domnul Vaida? Da! Domnul Vaida, n-am auzit ala așa bine. Domnul, și o dedicație. Cui? Aș vrea să fac dedicație pentru copiii mei, numai n-am asta auzit de că n-am un semnal. Da, bine! Acum care vine, acum asta care vine e mai mult pentru dumneavoastră, dar o lăsăm așa, bine? Vin următoarele. Bun. Bine, mulțam. Stai să văd care. Bordei, hei, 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 bordei, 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 mai, dang, dang, dang. Da. Și acum dăm un cântec, dacă tot am zis că am trecut Carpații și am fost oblu în buricul capitalei României. Ha!
eliberați de gheață rece, pe căldura asta, e numai bine. Ați văzut că apare și cafea, este cafea înghețată. Și a întrebat unul, cum e? Înghețată, da. Dăm telefon. Alo? Gheraz de ghea. Da! Uite ce ne scrie aici, am până să hotărăște dumnealui să vorbească. Zice, alo? Da, da. Vă salut cu mult respect, domnul Sergiu Vaida, de la Peclean pe Someș, Leontin Buburuzan. Așa. Vreau să spun la mulți ani unui interpret drag sufletului, este vorba despre un prezentator de folclor ca și dumneavoastră, este vorba despre Andrei Romanică, care astăzi face o frumoasă vârstă, și aș dori o melodie următoarea săptămână care va fi cu acest interpret drag cântecului. Cu Andrei. Îi dorim sănătate, da. Multe succese, realizări, pentru dumneavoastră multe bucurii alături de cei dragi, viață lungă alături de cei dragi. Mulțumim! Și să fie și pentru domnul Ștefan Gălan de la Feldru, un iubitor de cânte popular. Mulțumesc! Aha. Doamne ajută! Doamne ajută cu-i sărută și la ăia de se uită. Bun, oameni buni, săptămâna viitoare, deci duminica viitoare, s-ar putea să uit că lunea începe postul Sfintei Măriei Mari. În Transilvania, da? Din fericire mai nou în toată țara, se ridică spre cer munte de priceazne. Uite o priceazne veche, de a noastră, cântată de la mănăstirea de la Bexad, după aia la Nicula, spune interpreta că a cunoscut-o cum mergeau, toate foste înainte de alte confesiune, de alt, mă rog, Bexad a fost greu catolic. Aveam noi o priceaznă. În vremea aceea, interpreta n-a putut să lase textul așa cum era. A păstrat refrenul, tocmai ca să tulbure sufletele și să le și însenineze multora, să le aducă aminte că nu era voie pe vremea aia să cântăm noi la televizor ce și cum. Și atunci, așa este. Este un clip, veți vedea acolo mulți, mult, pe majoritatea interpreților de muzică folk, tânără, cum zicea aia mai demult. Majoritatea trecuți la Dumnezeu, dar unii încă în viață. Uitați-vă la momentul ăsta și stați cu urechea pe ce zice interpreta. Ea a terminat franceză, filologie la Cluj, a lucrat în Bistra, după aia acum este în Paris. Marcela Saftiuc. Rece supravânt, în albia secată, soarele ascrâu, ce noi l-am strâns din piatră. Și nu lăsa, măicuță, să pierim pe cale. Noi ce suntem fia, thank you.
ți o mână și nu lăsa mai cuță să pierim pe cale. Noi ce suntem fiari lacrimilor tale. Recunosc că mi-am făcut-o, cum se zice, cu mâna mea. M-am emoționat. Este una dintre cele două pricine pe care le iubea mama. Oameni buni, avem prieteni peste tot. Nu ne cunoaștem dușmanii, dar suntem fericiți că ne știm prietenii. Cum nu putem fi în toate locurile până ori inventa și fizic teleportarea, facem și noi cum putem. Vine Clujul pe la noi, își respectă genericul și se duce ață în orașul Ardud, județul Satu Mare. Acolo ne va fi gazdă primarul, domnul inginer Ovidiu Duma. Bună ziua, domn primar! Bună ziua, dumneavoastră! Bună ziua! Opa, pe cine vedem noi acolo? Servus, Ovidiu, Liviu, te pup! Bă, bă, să rămână! Bă, să rămână! Băi, bată-vă binele, uite, eu vreau să vorbesc cu domn primar, dar vorba e... Vă mulțumesc că ne-ați răspuns! Da, suntem aici împreună cu doamna consul general al României la Cernăuț, da? Și cu domnul Liviu Pancu, directorul artistic al Medieval Fest Ardud, ediția 10-a. Da, el e din Târgu Mureș, n-ați mai spus asta. Așa. Bun, spuneți-ne despre ce-i vorba acolo, domn primar. Este vorba de a 10-a ediție, una jubiliară, spirit și inițiere în umbra drăgoșeștilor, a cărui blazon îl port și eu aici pe piept, pentru că această cetate, datând de la 1481, este ctitorie a drăgoșeștilor, a urmașilor lui Dragoș Vodă, descălecătorul Moldovei. Da, adică Maramureș anul nostru, cum se zice, da? Așa e. Și al dumneavoastră, că sunteți de peste de alt de pământ, stați acolo. Din Vișeu de Sus, din Maramureș. Da, sunteți vinitură în Ardu, Doamne iartă-ne. Da. Vinitură în Ardu, ce să fac? Foarte frumos. Și câte zile ați fost treaba asta? 3 zile, aceasta este a treia zi, despre partea... Tehnică, propriu-zisă, da. Aș dori ca să las pe Liviu Pancu să vorbească. Da, hai Liviu, hai, ascultați. Dragilor, bă, felicitări, ideea este că e o poveste frumoasă. Da. Și la Ardud, acum 10 ani, poate că nu era o istorie modernă, medievală, pun între ghilimele acest lucru, dar s-a scris. 10 ani, 10 ani în care am călătorit prin foarte multe teme. Și cred că aici este virtutea festivalului de Ardud, pentru că și-a luat teme absolut importante și pentru comunitate, dar și la nivel național sau internațional. E o bucurie întreagă, mulți cavaleri, multe domnițe și toată lumea nu face decât să strige în cor Vivat, vivat, vivat! Liviu, câte formații și câți interpreți, apropo de cavaleri și zâne, că am văzut că aveți și zâne. Ajungem în jur de 150 de... Ajungem în jur de 150 de artiști implicați. E vorba și de cavaleri și de pe parte muzicală. Am avut invitată anul acesta chiar și o soprană din Albania, o pianistă din București. Deci lucrurile au fost foarte frumoase și spun asta pentru că nu-i timpul pierdut pentru a veni la Ardud și a vedea aseară. Vă felicitări, tenor! Oameni buni, haideți să o ascultăm și pe reprezentanta românilor din Cernăuț. Vă reamintesc, Cernăuț e în Ucraina, oameni buni. Să rămână, vă ascultăm, bine că ați venit la noi! Bună ziua, stimate domn, doamnelor și domnilor, stimați spectatori, mă bucur să mă aflu astăzi la dumneavoastră, în direct, alături de oameni minunați. Suntem la Ardud, am venit la un simpozion de istorie internațional și mă bucur să fac parte din această familie medievală care s-a adunat într-un frumos festival aici. Aceste 3 zile au fost de poveste și am intrat în familia lor. Mă simt minunat, mă bucur. Astăzi m-au și costumat. Mă simt minunat.
am venit într-o altă lume și sper să îi țină Dumnezeu obicei, director al festivalului artistic și să repetăm acest lucru. Să slobodă pace și peste Ucraina și peste toată lumea. Liviu, așa. Ai vizitat Beciu, mă? Da. Beciul ai vizitat ăla din spate. Doamne, nu se poate să vii în Arduz, să nu intri în Beci. Doamne, ăla nu mai e cavaler. Da, auzi, domn primar, acum că noi... Da, ne... prezent. Auzi, hai să încheiem așa un pic, nu da. Ca uștii, dar să întrebăm. Cetate, medieval, cavaler, domnițe, zâne, dar românașii noștri erau pe la bordeie, acum sunt băgați în față? Da. Sunt în față tot timpul. Suntem, cum zice Liviu, tot timpul, acolo unde trebuie, maestre. Da, mulțumim și vă felicităm. Să vă mai e o calitate a domnului primar. Face de așa natură încât totul să devină în față. Bun, mulțumim. Ne străduim. Sărbători fericite și mâine să nu vă doară capul. Iar în Ucraina duceți, doamnă, vă rog frumos, dorința noastră și rugămintea de pace. Pace. Am venit cu un mesaj din partea comunității de români din Ucraina pentru Ardut, pentru că întotdeauna au fost alături de copilașii noștri de acolo care duc mai departe tradiție, obiceiurile și limba românească, dar nu în ultimul rând credința în Cernăuți. Și domnul primar a participat la mai multe manifestări în Cernăuți, a fost alături de acești cam la fiecare manifestare. Cam la fiecare manifestare aveți reprezentat. Când am fost eu acolo, era un grup vocal de doamne din Cernăuți. Doamne, doamne, da! Vă mulțumesc! Da, este de Centrul Bucovinean de Artă pentru Tradiție Populară Românească. L-avem aici prezent și pe domnul Iurie Lăci, președintele acestui centru, care ne-a însoțit. Bine! Și care să se întoarcă la zilele orașului aici la... și o să ne reprezinte comunitatea da. Din Cernăuți. Mulțumim! Vă mulțumim și mâine. Noi mulțumim și vă salutăm cu drag. Să nu vă doară capul mâine. Vă mulțumesc. Veniți să constatați. Bine, vin când trec pe acolo. Oameni buni. Viața merge înainte. Uite, ne-am bucurat că am prins și reprezentanții românilor din Ucraina acolo. Uite, ce frumos. Ce să mai zici? Cristi fiind regizorul de astăzi al nostru la emisie. Vezi dacă e cineva în telefon, să mi-l dea. Florine, pune repede mâna că i-a mâncat bănuții, poate. Alo? Alo? Da, să nu mâna! Bună ziua, Clujul! Bună ziua, păi la Cluj! Da. Da, vă deranjez din București. Nu ne deranjați, ieri v-am deranjat eu în București, da. Vă, da, am auzit domnul Vaida. Da. Nu v-a mai sunat de mult, de tot. Eu mă numesc Amza Anastasia. Da. Sunt din comuna Budeș, județul Bistrița Năsăud, născută în Moci, la Cluj, acum 68 de ani. Wow. Da. Mulți înainte! Da. Da, vă mulțumesc și dumneavoastră. Nu v-am mai urmărit, că eu am trecut printr-o perioadă foarte grea. Mi-am pierdut jumătatea mea de rusalii. Da. Și am zis să... Tot am mai încercat așa, când mai stăteam un pic liberă de lăsam pe el să doarmă, dar n-am reușit să vă prind, că nu puteam să stau da. Așa pe telefon. Da. Ce face domnul Vaida? Mulțumesc! Uite, de jur, ce vă cum face zice... fata? Fata, ce vă face? E acasă. E acasă. Da. Și se pregătește să meargă cu mine la nuntă în județul Bistrița, că primarul din Bistrița este socru. Traian Simion, care este socru, face nunta în mijlocenii Bârgăului, că acum să vă îmbolnăvesc cu totul. Și mă duc și eu. Ea a plecat înainte, mă duc și eu cum termin de aici. Mergem acolo, că și ei au fost la nunta ei cu tot ansamblu. Da. Mă bucur, domnul Vaida, dar și eu, dacă mă ajută Dumnezeu și eu, că am de Sfântă Mărie, vreau să ajung după 14 ani acasă. Vă așteptăm, da. Bine. Da. Vă doresc sănătate. Lasă că dau un cântec. De sub Bistrița Năsăud, dacă aveți, cu oricine. Bine, da. O să fie mai încolo. Acum vă dau ceva mai dinspre Satul Mare, că tot am vorbit la Ardud, știți, de aia. Bine. Da, toate cântecele să fie, că nu prea mai n-am mai ascultat muzică, ascultați, că nu a fost cazul. Cam așa? Cam așa ați cântat dumneavoastră, vorba vine, în tinerețe. Uitați-vă, hai! Muzica.
vento te trabalham stegando Camo badi ni na sat sufletu milofura Je kun pa badial kunos khotarile no shauros Daru badi ni pon matsenye no ma pedru Doru meu shalo i badia Eu un veț nu uita mai Dragostea noastră e curată Dragostea adevărată L-am văzut pe badea meu Când am fost aspăt la grâu Am alus numeșul lui, am dat arieptorului Ochii negri ca mura, mi-a furat pe loc mintea Buzele cu miere unsă, mi-a rămas în mintea ascunsă Dorul meu așa lui, badea, eu în veci nu-l uita, măi Dragostea noastră e curată, dragostea adevărată Badea tare, nu mă dă pe oricare Și pentru gurița mea trecea someșu iarna Dar îl trecea iarna și vara și vine în toată sara La mine să mă mai vadă cât am fost la mama fată Dorul meu așa lui, badea, eu-n veci nu-l uita, măi Dragostea noastră-i curată Dragostea adevărată După vreo trei luni de zile Au venit banii la mine Într-o joie câtă sară De la părinți să mă ceară Și m-a dus la el acasă, m-a făcut a lui nevastă Și trăim ca doi bușori într-o grădină cu flori Cu răsomeșul la vale, am un unie stă în cale Că am pus capăt la dor și s-a bagii puișoare măi Dorul meu așa lui badea, eu în veciul lui da Ionela Toma a fost. Hai cu telefonul! Să mai citesc și niște mesaje după aia de pe Facebook. Că unii îmi dau și mie. Balez pentru ele, cum pot și eu. Alo? Alo? Alo, bună ziua, domnul Baica. Bună ziua! Ești... Să nu spui, după accent ești din Feldru, te anunț eu. Da. Te-ai dat o dedicate pentru domnul Andrei Romanică, care astăzi ziua de naștere, vedeam multă sănătate. Un mare prezentator de televiziune. La mulți ani. La mulți ani, Andrei, da. Pentru dumneavoastră, pentru toți ascultătorii, telespectatorii, toate melodiile de astăzi. Bine, mulți ani, fiți atenți. Mariana Argeșanu zice, bună ziua, domnul Vaida, bine v-am regăsit. Toate melodiile din această zi să fie spre dumneavoastră și echipa dumneavoastră și înspre toți telespectatorii și sărbătoriții zilei de astăzi. Tuturor prietenilor mei dragi, se știe ei care sunt și am cerut săptămâna trecută pe Amalia Iurian, curând, Chiper, vă mulțumesc, vă doresc o după amiază. Problema care este, doamne, eu pe Amalia, aici la televiziune, nu am filmat și nu am cum să o înțelegeți. Că ne iau ăștia cu drepturile de autor cu tare. Deci va dura un pic până o să vedeți. Bine? După ce o să am filmări, da? Bun, merge mai departe. Mai ales că ea și promis. Deci, cu nădejde. Așteptați și vine. Alo? Alo? Vă ascult. Bună ziua. Bună ziua. Da. Da. Fac și o dedicație pentru soțul din Gășa, pentru Berchi Mugurel.
Bine, mulțumim, am notat. Dați-vă televizorul mai încet, volumul mai încet, că ne întoarcem, avem delay, da? Da, da. Bine. Mugurelu, ziceți, da? Da, și pentru copii. Așa, i-am prins și pe ei, dar nu o zis soțul înainte de ei, nu i-o zis pe toți. Nu, Mugurel, Berchi Larisa și Berchi Roxana. Așa, ba, eu zic că o știu minte pe Roxana Berchi. Bine, bine, să fie iubiți. Așa, câte, mai avem un pic. Hai că mai zic ceva de aici, ca să nu rămân dător cu Facebook-ul la oamenilor. Gabi Lung, Gabriela Lung, felicitări pentru emisiune, mulțumesc, să rămână. Stați să vedem ce mai vine aici. Uite, Marius Cârdei, minunat. Punct. Domnul să vă binecuvânteze și pe dumneavoastră. Și mai, alții mai scurte. Ok, mulțumesc că doamna Ardeșanu mi-a dat mesaj, suntem cuminți. Și stai să văd că l-am scăpat pe unul și după aia. Vă salut din orașul Zlana. Alba, județul Alba. Sănătate și multe bucurii, Dorin Bendea. Și cine mai vine aici? Andrei Florin Nicula, o melodie cu doamna Mia Dan. Deschide bade fereastra. Așa. Om vedea. O pregătim și pe mine, stați liniștiți. Acum, nu vreau să vă umplu de nostalgie, cum am zis eu mai înainte, dar vă trimit pe cale nostalgică ață la mare, la apă, nu la mare supărare. Ha. Ce-ar fi oare dragostea, de n-ar fi încrederea, amintirile ar muri, ca un fum s-ar risipi, încredere de n-ar fi. Ce-ar fi oare dragostea, de n-ar fi încrederea, amintirile ar muri, ca un fum s-ar risipi, încredere de n-ar fi. Cred în tine, cred în tine, cred în noi, și-ntr-o dragoste nebună. Am fost suflete pereche, amândoi, vom fi toată viața împreună. Cred în tine, cred în tine, cred în noi, și-ntr-o dragoste nebună. Am fost suflete pereche, amândoi, vom fi toată viața împreună. Speranțe în care cred și iubiri care le pierd. Am putere să te las, cât încredere a rămas, să faci mereu tu primul pas. Viața-i drum, totu-i un drum, ce aș mai putea să-ți spun decât să te stric plângând, de iubirea ta arzând, și să adorm cu tine în gând. Cred în tine, cred în tine, cred în noi, și-ntr-o dragoste nebună. Am fost suflete pereche, amândoi, vom fi toată viața împreună.
Cred în tine, cred în tine, cred în noi. Și într-o dragoste nebună am fost suflete pereche amândoi. Vom fi toată viața împreună. Cred în tine, cred în tine, cred în noi. Și într-o dragoste nebună am fost suflete pereche amândoi. Vom fi toată viața împreună. Da? Frumos! La mare! Mă, căldura asta merge. Bani să avem. Alo? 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 Da! Bună ziua! Bună ziua! Sunt Popolguța, din Câmpia Turzii. N-am înțeles, dori... după Olguța n-am înțeles. Olguța Pop, da? Da, din Câmpia Turzii. Din Câmpia Turzii, da? Aș dori o dedicație, în primul rând, pentru soțul meu, care se uită la dumneavoastră. E? Opa. Pentru fica mea, Gabriela și Oti, ginerele. Pentru fiul meu, Alin, cu prietena lui Carmen și pentru toți cunoscuții. Mulțumesc! Mulțumesc de telefon! Și pentru dumneavoastră. Mulțumesc! Aș dori un cântec de la Cean, că el de la Cean se trage. Ceanul Mare! Da. Aha. Astăzi nu știu dacă am Ceanul Mare, dar să se uite că știe că vine, alea le dau. Bine? Da, bine. Da, da. Mulțumim! Mulțumesc mult! Să rămână! Oameni buni, ia să vezi ce vine. O, da, ne ducem în nord-vestul țării, la cui acolo, zdang, la hartă, în Țara Oașului. Acolo s-a înființat o asociație socioculturală, Țara Oașului se cheamă. Din ce știu eu, dar nu le știu nicio pe toate, este sufletul ei, un bun prieten al meu, fost coleg, generalul Vasile Ciocan. L-am văzut jucând oșenește, în capul trebuie acolo. De acolo cântă o ființă nemaipomenită. Așa ca la ei. Să vă uitați la Vioarei Chirilă, la Zongorei Belbe, că vi spun de acum. Uitați-vă la ei. Băi, dacă nu vă place, nu cred. E ruptă, e de acolo. E de la țâța oiei, cum se spune, de la ruda carului. Hai! Mă duc cu mâna să mă duc o zi.
Irina Man. Ce să mai zic? Alo? Oh, am cântat și eu cu ei, dar numai în suflet. Alo, alo, ziceți? Bună ziua! Bună ziua! Vrem și noi, domnul, suntem din Turcia, vrem o dedicație. Vă ascult, vă ascult. Familia Lungu. Da. Vrem și noi, dacă se poate, ori cu Gabi Lungu, ori cu Irina Loghin. Ceva pentru apropiat o să noștri. Aveți. Azi nu am nici pe Gabi, nici pe Irina astăzi, dar să urmăriți că o să le am. Fiți liniștită, bine? Vă ascult. Alo, gata? Da, da. Bine, bine. Bine. Să rămână. Da, mergem mai departe. Stați să citesc de aici, că am zis că, uite, am venit pe Facebook. Ia uitați. Stați să vedem unde suntem. Bă, dar sunt mulțirea asta pe Facebook și nu-mi văd capul. Anca Ciofaca. Citesc așa, îmi cer scuze dacă nu e asta, că nu apar diacriticile aici. Da. Cred că e așa numele corect, pentru că dincolo în text apar diacritice. Deci Anca Ciofaca zice, bună ziua, vă salutăm din Atena, Grecia. Dedicăm toată emisiunea familiei noastre din România, Chețani, Mureș. Hai, mai dăm un telefon. Alo? Alo? Bună ziua! Bună ziua! Cu domnul Vaida Voievod vreau. Voievodul e direct, domnul, direct cu mine vorbiți, da. Da. Vă salut! Vă salut și eu, da. Domnul Vaida, da. Cu mare respect vă salut. Din Bucovina vă salut, de la Câmpul Moldovenesc. Opa! Da. Patru ani de Năsturel am fost acolo, da? Năsturel, știm da. Noi, știm. Da. Că suntem cam de o vârstă. Da! Vreau să vă felicit pentru ceea ce faceți și mai ales mulțumim. Dacă aveți ceva... cu Florin Persic, vecinul meu de sat. Da. Și cu Irina Loghin. Scuze, nu cu Irina Loghin, Sofia. Cu Sofia Bigoveanca, da. Absolut, absolut. Cu Florin am avut 3 săptămâni, dar o să mai am, că cu ăsta avem materiale multe cu Florin. Niciodată când aveți timp, domnul Vaida. Da. Bine. Vă respect și vă salut. Și eu pe dumneavoastră. Nu mai pierdem vremea, oameni buni. Deci o trimitem ca dar din Atena venit și pe unde au venit. Ia, ascultați, aici două voci colosale ale României. Ei de azi ar trebui să se mai uite și ei. Colosale. Dumnezeu a făcut să se poată și întâlni, să fie contemporane. Hai! Marea privește lung albastru cer. Marea și-a pus o mantie de fier. Fiindcă sus, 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 steaua nordului din nou pândește albă zarea. Valul lovește malul neclintit. Valul anunță clar în infinit că de sus, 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 steaua nordului a dat strălucitor semnalul. Noi cunoaștem glasul stelelor când deschizchipirea zorilor e. Acum în soarelui zăroc e, apare-n carul său de foc. Barul îți spune ca de unduit. Barul preschimbă marea în argint, fiindcă sus, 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 steaua nordului a dat strălucitor semnalul. Noi cunoaștem glasul stelelor când deschizi chibirea zorilor. Yeah. Acum soarelui soroc el apare în carul său de foc. Soare aduce vraja în adânc. Soare în valuri razele se frâng. Iar sus, încet dispare. Mulțumim sponsorului emisiunii noastre, restaurantul Chios din Cluj, că ne ajută să facem ceea ce vedeți. Alo? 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 Da, ziceți că eu vă ascult, acum lucru cu astea pe aici. Alo?
Bună ziua, domnul Vaida. Bună ziua. Sunt Olguța Muntean de la Sfânt Nicolae Mare. Da. Vă mulțumesc din suflet pentru cele mai minunate cântări pe care eu nu le-am auzit mai gata niciodată. Vreau să transmit tuturor celor care ascultă Vine Clujul pe la noi, da? Multă sănătate și toate cele bune. Și vreau să mai transmit toată emisiunea locuitorilor din Sfânt Nicolae Mare, în frunte cu primarul Dănuț Groza și cu toți cei care lucrează la primărie, le trimit un mare mulțumesc și dumneavoastră nota 10 și cu o coroniță de lauri. Mulțumim, mulțumim, sărbuna. V-am sucat pe frunce. Mulțumim, sărbuna. Ia uitați, Ana Danci, o duminică frumoasă și binecuvântată, domnule Vaida, vă urmăresc din Spania. Trimiteți, vă rog, în emisiunea de astăzi o dedicație înspre cetățenii din comuna Rebra, Bistrița Năsăud. Am făcut, nu mai pierd vremea, să nu uit. Astăzi este ziua lui sora mea, Zina, Pop, măritată Pop. Au fost până germane, până la copii, e acasă, acum este în Baia Mare. Noi îi spuneam Ana în familie, dar e Zina. Toate cele bune doresc, sănătate, bucurii, fericire, de la noi, de la frați, de la surori, de la copii, de aia, de la nepoți, toată lumea. Și un cântec așa, să se îmbuce și mitică, cum n-a tu, să se uite în jur când aude cântecul acesta. Alo! Dragoste, buruiană rea, care-ți frige inima, sfâr, sfâr, sfâr. Am umblat ca prostul pe câmpii, și pustii, vântul fără voie m-a mânat și pe unde-a vrut el m-a purtat. Dar abia acum te înțeleg.
dragoste. Buruiană rea. Vine Crăciun pe la noi! Da, dragoste buruiană. Uite, hai să ne laudăm, că tot se laudă tot și noi ca bălălăi nu. Este o înregistrare, este în priză directă făcută la Baia Mare, cu orchestra ansamblului Transilvania de acolo. Nești? Hai, dă-mi telefonul. Alo! Bună ziua, domnul Vaida! Bună ziua! Vă salută un creștin! Hei, bată, toți sunt creștini, da? Mai... Nu, eu sunt cu buletinul. Și... creștinul și cheamă, da, bine. Eu am un buletin, scrie creștin Ioan. Da, vă ascult. Din Prundul Bârgăului, Bistrița. Eu peste două ore ajung la Mijloceni, da. Să vă dea Dumnezeu drum bun. Mulțumesc. Am văzut că veniți la nuntă. Băi, acum trebuie să mă duc. Ce să facem? Cu oameni să fac toate, da. Toate. Da. Eu sunt deloc în Soșan, din... Trip, Bixat, Satul Mare. Ai văzut că am dat-o pe Irina acolo? Am văzut acolo. Da. Și când îți mai avea, dă mai dat una. Mai dăm. Da. No. Mai des, că pe ce cam puțini arată la televizor, că muri Zăle, Petre. Da, omorii și... bietul Petrică, da. Da. Bun. No. Și am o, vreau să, dacă puteți, o melodie, orice aveți acolo. Am un prieten aici, Ilie Rândă, și ziua lui de naștere. Da. A fost pompier. Așa? No. Hai că aveți acolo, dați dumneavoastră. Bine, mulțumim. Stai să citesc de aici, de pe Facebook. Multe salutări din Borșa, Borșa de Maramureș. Prin intermediul dumneavoastră vreau să îmi salut Cuscri din Bistrița, zice Petru Timiș, și Maria Tomșa Caliamuris. Multe salutări de pe meleaguri americane. Felicitări pentru emisiune, domnule Vaida. Dă-mi un telefon. Ne apucăm de dansat cu domnica Dologa. E sigur că nu dăm peste ea pe la nuntă, pe acolo. Da! Vă ascult! Alo! Nu vreți să vorbiți! Nu vreți să vorbiți! Asta, stai că dăm... Da, vă ascult! Aș vrea cu Andrei Corbu, dacă aveți. Nu am acum, dar o să am, dar azi n-am. N-am. Da, bine, mulțumesc! De unde ne-a sunat? De la Satul Mare. Din Satul Mare. Bine, mulțumesc. Așa. Uleleu, să fiți atenți cu ce vine. Nu vă umplu de nostalgie prea tare, dar uitați-vă, o să vedeți moda anilor 80, voce tânără, cam așa arătau marile noastre soliste când erau mai tinerele. Hai! Am redesit în ea un zâmbet.
Hă? Asta e. Uite, citesc de aici, de pe Facebook. Gheorghe Radu Onița. Nu știu, cred că e poate Gheorghe Radu și Onița. Eu citesc cum scrie. Gheorghe Radu Onița. Super emisiune, complimenti. Era asta Italia. Complimenti, domnule Vaida, pentru emisiunile frumoase. Vă salut cu stimă. Mulțumim. Hai că luăm telefonul. Alo? Alo? Da? Ziceți că vă aud. Da. Abonarea, să vă salut, domnule Sergiu. Toate cele bune și eu vă salut. Da. Pentru bunica Ioana Tomoiagă. Da. Din Moisei, Maramureș. Bat-o norocul și binele, da. La mulți ani, bunica a făcut aproape 85, dacă nu, 90 de ani a făcut. Ai, mulți... îi dorim multă sănătate. Să-i poată duce, că a dat alături, Dumnezeu un dar frumos de viață. Da. Toți cei dragi ai ei, Larisa și Simion și Nuțu. Da. Bine, mulțumesc! Uite, citesc aici. Grigoraș Artene, ce cumnatului meu Gheorghe Crețu din Iași, care sărbătorește ziua de naștere. La mulți ani semnează Genia și Grigoraș. Frumos! Asta este. Salutări! Haideți la Ardud! Mulțumesc! Vin eu! Da, nu trebuie să știți toți când vin. Da, alo? Alo? Odată vorba. Da! Alo? Da! Domnul Vaida? Da, da! Bună ziua! Sunt de la Prundul Bârgăului. S-a slobozit Bârgăul. Da, vă ascult! Vrem să dăm o dedicație la domnul Ilie Rândeș. Ilie Rândeș, da? Da! Post-pompier? Da! Da? Da, post-pompier? Da. O melodie care vrei să mi-o dați mai frumoasă. La mine toate sunt frumoase, stimată doamnă. Nu toate sănătoase, dar toate sunt frumoase, da? Bine. Ascultați-mă, și eu sunt o fie de cadru militar. Bată-vă, norocul să vă bată. Bine, mulțumim. Bine, ia uitați, domnule, ce am primit aici un mesaj. Vă îmbrățișez cu drag. Întâmplători, azi v-am văzut la TVR3, preluat și de TVR Cluj. M-am bucurat să vă văd sănătos și voios. Nu v-am mai văzut și auzit de mult timp. Din acest motiv, am decis să vă trimit acest mesaj de gânduri bune și respect. Sper să ne vedem în curând la o poveste. Dumnezeu să vă ajute. Vă salut și vă doresc sănătate. Semnează Alin Tișe, președintele Consiliului Județean Cluj. Pac! Mâine, poi mâine v-am sunat, domn președinte, și mulțumim. Ne onorează. Mai dăm un telefon. Alo? Alo? Alo, din nou, domnul Leontin Buburuzan. Vreau să spun și eu la mulți ani sorei dumneavoastră, doamna Zina, multă sănătate, bucurii, dragoste, pentru o mătușă dragă sufletului meu la frumoasa vârstă de 77 de ani, Mărioara Stie de la Citeu pe Poiențe a numit, îi doresc multă sănătate, bucurii, dragoste și toate melodiile de astăzi scrie pentru sora dumneavoastră. Mulțumim, la mulți frumos. Ani și pentru mătușa mea, toate cântecile de astăzi. Mulțumim. Să fie pentru această doamnă. Ia uite pe telefonul personal ce mă întreabă unul. Nu-ți vopsit pe cap, v-ați mai întrebat odată. Probabil din cauza luminilor din platou, așa poate mai roscovan. Îs alb, ghiocei peste tot. Gata, a nins. A început să ninge în toi uverii. Nu. Asta e luminile. Bine? Poate mai roșu în obraz. Cu ocazia asta scăpăm. Oameni buni, dar dau un cântec acum, care mi-e drag. În studenție nu cred că este vreunul care să nu-l fi cântat când bătea pe masă cu 2 lei țapu de bere, 3 lei halva și 2 mici toată ziua. Ascultați-l! Hai! Nu te însura mai vere, nu-ți lua pe cap muiere, că muierea mult ce-ți cere și tu n-ai nicio avere. Nu te însura, măi vere, nu-ți lua pe cap muiere, că muierea mult ce-ți cere
și tu n-ai nicio avere. Tăt-am zis să nu te-nzori, amăritule, că mor. Că nu scoți nemuiere și nu poți face plăcere. Haine de cumpărat, cum la masa n-o purta, cere aur și inele, cele mai scumpe văpsele. Vrea haine de cumpărat, cum la masa n-o purta, cere aur și inele, cele mai scumpe văpsele. Tăt-am zis să nu te-nzori, amăritule, că mor. Că nu-ți scoți nemuiere și nu-i poți face plăcere. Cere bani mulți să-i aduci și la lucru să n-o duci. Să-i aduci banii cu sacul, e lucrat să lucre dracu. Cere banii să-i aduci și la lucru să n-o duci. Să-i aduci banii cu sacul, e lucrat să lucre dracu. Tot am zis să nu te-nzori, amăritule, că mor. Că nu-ți poți nemuiere și nu-i poți face plăcere. Nu trebuie nici oi, nici stână, numai banii tăi pe mână. Nu trebuie nici vaci cu lache, numai buzele rujache. Nu-i trebuie nici voinicica, numai vecin gospodar. Nu-i trebuie nici rugăciuni, numai să umble în minciuni. Tăt-am zis să nu te-nzori, amăritule, că mor. Că nu-ți scoți nemuiere și nu-i poți face plăcere. Tăt-am zis să nu te-nzori, amăritule, că mor. Că nu scoți nemuiere și nu-i poți face plăcere. Florin Maris. Și el, dascăl universitar la Facultatea de Muzică din Oradea. Marian Nicris se face că îi place. Vă mulțumim. Dacă dăm telefonul. Ce mai zice aici? Ah, domnul Nicula. Alo, bună Florin. Ziua. Bună ziua. Bună ziua, domnul Vaida. Bună. Doresc o dedicație pentru toți românii. Vine acum una chiar frumoasă. Da. Cu Laura Volteanu, acasă în România. E, nu l-am pe el acum, dar o să l-am, bine? De unde ne suni? Dacă aveți, care vreți dumneavoastră, vă dedicați bine. Pentru toți românii. Da. Pentru soția mea, Angela, din Comuna Colonești Bacău, pentru toți românii. Bine, mulțumim! Stați să mai fac datoria aici, să mai citesc. Dacă pe cei de pe Facebook nu v-am citit pe toți, nu vă supărați, emisiunea viitoare cu restanțierii încep. Restanțierii. Eu... fel de atunci, acum mă iertați, că n-am găsit alt cuvânt mai liberit, că nu, așa. A, și cel care spune că sunt un balsam pentru suflet lăsați, vă mulțumesc, nu vă spun numele ca să nu vă trezesc gelozii, dar cred că sunt și suflete pentru care sau jar sau mătrăgună. Așa e în viață. Bine, dăm telefonul. Alo? Da, bună, bătem pe mers. Bună ziua! Bună ziua! Domnul Vaida? Da! Bună ziua, domnul Vaida, vă rog frumos, o dedicație, dacă aveți, fetelor tata cu ire roșu, da. Dacă nu, pentru toți peștienii mei. Da, auziți, o să am, că mi-a mai cerut-o piesa aceasta și eu am uitat, vă spui drept, că mai uită omul. Bine, dar astăzi nu o să pot să o dau pe asta pentru că am o chestie... Nu, dar vă rog frumos, bine. Orice bine. Melodie să vină pentru peștienii noștri din județul Galați. Și dumneavoastră sunteți gălățeancă? Da,
Da. Da, nu plouă pe acolo, nu, nimic, nimic, nimic. Nu, nimic, secetă, domnul Vaida. E, bată-i norocul. Bine, mulțumim de telefon. Așa, ia să vedem ce mai, să mai citesc, că e repede una, una scurtisimă. Tu pregătește-mi încă celălalt telefon, că te, îi rezolv pe toți. Uite acum, ajutăm lumea. Nicu din Ardut ne-a chemat la Ardut. Bă, Nicule, mulțumit, lasă, o să vin pe acolo. Așa, Marius Cărdei, minunat, domnul, am citit, să ne binecuvânteze. Bă, dacă am lăsat pe careva pe afară, scuze, cât e busola e bună. Scurt, dacă e cineva, ia dați-mi repede. Alo? Alo, bun, oameni buni, săptămâna viitoare aș vrea să fac o emisiune, nu știu dacă o să-mi iasă, dar asta e mai important, ce vă spun acum. Domnul Tudor Gheorghe, imens talent, îl va sărbători ziua de naștere, 31 august încolo. Nu știu dacă nu-mi putea nimeri, acum îmi cer scuze, maestre, dacă vă trimit telefoanele pe cap. Până aveți prieteni, nu crește iarba pe cărare. Uitați piesa asta, oameni buni. O cântă Dumnezeiește, este a lui, îmi place mie și o să vă placă și dumneavoastră. Rețineți mesajul, luați parte de muzică și fiți buni. Hai! Vara, și-a fost verde, s-a uscat, plin prigorile seara, după ziua ce-a plecat. Plin prigorile seara, după ziua ce-a plecat. Și m-ajunge un dor de verde, bacovian, ce se șterge și se pierde vara în fiecare an. Ce se șterge și se pierde vara în fiecare an. Atârnate cornul lunii cinduind la câte-o stea. Atârnate cornul lunii cinduind la câte-o stea. Numai dorul meu aleargă peste câmpuri aurii întreagă, unde ești, când ai să vii? Și se întreabă ziua întreagă, unde ești, când ai să vii?
ați avut în imagine creatorul versurilor și a muzicii. Întotdeauna la un cântec să vă gândiți din ce suflet de om a ieșit. Ce vâltori sau ce cer senin este acolo. Așa că vă rog frumos să nu mai fiți supărați. Dacă sunteți supărați, iertați și uitați. La bună vedere!